Vă salut și bine ați revenit la un nou episod. În episodul de astăzi vom vorbi despre o aplicație care se numește Sweatcoin. Această aplicație generează criptomonede prin mers. Am ales să fac un asemenea videoclip deoarece am văzut că multă lume folosește această aplicație. Iar în urma sondajului pus pe Instagram s-a votat să postez acest videoclip. În episodul de azi vă voi arăta cum se transferă moneda în Bybit, unde o putem retrage în cont. După cum vedeți pe filmare, intrăm în Bybit și dăm la depozit și căutăm moneda SWAT. Acolo observăm un cod care trebuie copiat. După ce l-am copiat, intrăm în wallet și lipim textul copiat la secțiunea transfer, selectăm cât vrem să transferăm și putem vedea că criptomonedele s-au transferat în cealaltă aplicație. În încheiere vreau să vă mulțumesc pentru că v-ați uitat până la final și ne auzim la următorul episod. Și nu uitați de like și subscribe. La revedere!